Rațele șești, așa de frumoase sunt, dar am auzit că, într-adevăr, e și carnea dulce și nu fac nici gălăgie. Fac și ouă. Da, fac niște ouă mari și ouă continuă ăștia la vară. Fac ouăle mari și sunt foarte bune pentru mâncat. Bun Și așa. rațele astea care se văd au 2 luni și jumătate. 2 luni și jumătate. 2 luni și jumătate au aceste rațe și le dau acum mălai cu împreunătură, cu grâu, cu de toate. Mănâncă și boabe, observ. Mănâncă și grâu, mănâncă și boabe și se mai ciugol și ele de pene. Da. Îmi place de ele. Cred că ăștia sunt, așa să aibă toată lumea. sunt rățoi cu capul vopsit, de fapt, capul negru, așa. Așa sunt ele. Foarte frumos. Sunt foarte bune. Să fac mari la 4 kg rățuiul. Super. Și au carnea foarte bună. Sunt grăsuță, bune pentru mâncat. Bune. Da. Păi da, Da. foarte frumos. Mi-a plăcut și îmi place. Deci îmi plac aceste păsări care... Stai să nu mă cubiez. Și observ că sunt mâncătoare. Sunt mâncătoare, mănâncă, le dau de 4 ori pe zi mâncare. Aoleu, sărăcie. 4 ori le dau. Sărăcie totală. Mănâncă cât un porc. Ia uite aia cum se Da. să-o prind, că să legă cu o cârpă. Ce ai pus acolo? Ai băgat-o în cutie. Ia să băgăm în cutie. Dă mai aproape. Doamne. Și băgă cutia la jumate. Nu, cutie de conservă. Wow. Cutie? Uite, intră cutia de conservă. Iese-i la Laurențule, că pe urmă nu pot să... Păi da. Și cam atât, dragi prieteni, vă salut și toate cele bune. Acestea sunt păsările care sunt îndrăgite de noi. Multă sănătate și să ne auzim numai de bine.